Salut! Acesta ești tu, tânăr, ambițios, cu experiență, dornic de afirmare și în căutarea unui job. Știm cum e. Investești în scrierea CV-ului, începi căutarea joburilor disponibile și începi să aplici și să aplici. După care urmează etapa așteptării. Și aștepți. Te saturi de așteptat și îți reiei activitățile zilnice. Într-una din zile observi că ai primit un mail. Îl deschizi și vezi următorul mesaj. Știm, viața nu e dreaptă. Care este soluția? Interacțiunea directă dintre candidat și angajator. Unde poți face asta? La Job Networking. Fiecare candidat va avea șansa de a se prezenta timp de 2 minute în fața recruiterului. Dacă reușești să faci o impresie bună, vei primi un tichet de întâlnire one-to-one, unde vei avea timp și posibilitatea să demonstrezi că ești cel mai bun candidat. Urmează încheierea înțelegerii. Profită de această șansă și nu vei fi dezamăgit. Created using Powtoon.